Se gătesc simplu și rapid și chiar sunt gustoase, însă gustos nu înseamnă neapărat și sănătate. În procesul de fabricație se folosesc o mulțime de conservanți, coloranți și potențiatori de gust. Semipreparatele, datorită faptului că trebuie să reziste foarte mult în timp, au conservanți, eurile pe care le știm că nu sunt sănătoase, au nitrați, nitriți, fosfiți și de nuanța acestora, dar li se mai introduce monoglutamatul de sodiu, E621, care face ca după aproximativ 2 ore după ce am mâncat să avem senzația de foame. De aceea, senzația de foame reapare imediat după consumul de semipreparate. Glutamatul poate fi găsit pe etichetă sub denumirea de glutamat de potasiu, acid glutamic, extract de drojdie, caseinat de calciu, proteine vegetale hidrolizate, izolat proteic, glutamat monosodic, glutamat de sodiu, arome. Pentru a crește data de valabilitate a semipreparatelor este nevoie și de mulți conservanți, iar pentru a le face apetisante, producătorii adaugă și coloranți. Iar lista este destul de mare dacă citiți cu atenție etichetele. Vestea bună este că există și alimente la plic care nu sunt dăunătoare pentru organism. Pateurile vegetale, produsele din soia, sunt niște crochete care le găsiți prin supermarket cu sos tomat și destul de gustoase, care nu conțin cele amintite mai devreme, conservanții și potențatorii de gust chimici, brânza naturală, produsele de post în general. Printre semipreparatele care nu ne îmbolnăvesc, dar care nu au nici aport nutritiv mare, sunt piureurile instant și fasolea bătută făcute din fulgi. Efectul nociv al ingredientelor din semipreparate este mai mare în cazul copiilor pentru că ei au o greutate mică. Substanțele periculoase din alimente ajung mult mai rapid în sânge, iar efectele sunt mai vizibile. O altă problemă este obezitatea cauzată de consumul de semipreparate. Ne face să ciugulim tot timpul și să avem nevoie să mâncăm continuu, cu alte cuvinte, deci nu se va odihni niciodată organismul. Care sunt semipreparatele dăunătoare vieții și care sunt cele permise consumului ocazional, aflați sâmbătă dimineață de la ora 10:30 la emisiunea Arome în bucătărie.